Bucureștiul a devenit o cursă cu capcane. Pe această stradă, în urmă cu câteva zile, o mașină a căzut într-o groapă surpată în asfalt din senin. Cablul acesta de înaltă tensiune este o nouă dovadă de nepăsare. Este lăsat pur și simplu nesemnalizat în mijlocul străzii. Oricine se poate împiedica. Veneam cu vioara și eram gata să intru. Uitați acolo, încă 20 de metri intram la intrarea artiștilor. M-am împiedicat. De această, niciun semnal, absolut niciun semnal. Șerban Lupu este profesor de vioară la Universitatea Illinois din Statele Unite, unde s-a și stabilit în urmă cu 35 de ani. Unul dintre cei mai buni interpreți ai partiturilor lui Enescu a venit în România special pentru o serie de concerte la Ateneu, unde urma să fie pentru o săptămână solist al Filarmonicii. Sute de spectatori l-au așteptat aseară pe scenă. Nu s-a mai cântat, am cântat numai sinfonia, prima parte și am plecat acasă. Să lași dită mai cablu aici. Să nu facă nimic. Asta e România. Cablul de înaltă tensiune în care s-a împiedicat artistul a fost instalat de cei de la Electrica cu ocazia unui eveniment programat vineri seara. Pe timpul nopții, alți 4 oameni s-au împiedicat în el. Astfel de anomalii care sunt făcute dintr-o lipsă totală de respect sau de bun simț față de cetățeni. Violonistul Șerban Lupu este nevoit acum să-și anuleze 10 de concerte. Umărul său, fracturat în 4 puncte, îl va ține departe de scenă cel puțin 2 luni. Artistul nu are însă regrete. Este fericit că a salvat instrumentul în valoare de €500.000 o operă de artă construită acum 2 secole și jumătate de luthierul italian Galliano. Nu? Fără dânsa nu sunt nimic. Fără dânsa muzică silențioasă în creier.